Dacă vrei o relație de lungă durată, ascultă asta. Relația nu va fi mereu ușoară sau plăcută. Ba chiar, de foarte multe ori vei simți că vrei să ții o săptămână și să pleci singur în munți pentru că nu vă mai înțelegeți și ai nevoie de o pauză. Oricât de mult cauți un suflet pereche, nicio persoană nu va fi mereu așa cum îți dorești tu să fie. Dar nici nu trebuie. Pentru că fiecare om este diferit. Am crescut în familii diferite, cu educație diferită și cu mentalități diferite. Avem frici și traume pe care nici măcar noi nu le cunoaștem, iar ele ne forțează de cele mai multe ori să reacționăm în moduri nepotrivite. Însă, un lucru este sigur. Atunci când amândoi știți că cel de lângă voi este omul pe care îl doriți alături, orice greutate sau problemă din relație nu numai că nu poate să fie depășită, dar vă va face mai puternici. Așa că nu căuta fluturi din stomac. Da, sunt plăcuți și o să te facă să te simți minunat. Însă o relație reală înseamnă mult mai mult de atât. Pentru că fluturii din stomac vor dispărea în câteva luni. Dar adevărata comoară într-o relație este șansa de a avea pe cineva alături de tine, care să lupte pentru tine, să te susțină și să crească lângă tine. Pentru că acela este omul cu care poți să mergi mai departe și să construiești o familie. Vor veni momente grele, certuri, tensiuni. Lasă-le să vină. Pentru că relațiile adevărate sunt construite din astfel de momente. Atât timp cât vă doriți să treceți împreună prin ele, nimic nu poate să vă pună la pământ.